Aura Skin aduce în prim plan inovație cu un ingredient special, cafeaua, bogată în antioxidanți cu efect revigorant și revitalizant asupra pielii. Combinate cu ingrediente active atent selecționate, produsele Aura Skin oferă hidratare, fermitate și strălucire naturală, fără compromisuri. Serul jojoba este un must-have pentru pielea predispusă la pete, ajută la desfundarea porilor, la reglarea producției de sebum și la calmarea mâncărimii și a iritațiilor. Acest balsam cu SPF 15 este conceput pentru a oferi hidratare și protecție profundă, ideal pentru utilizarea zilnică, oferă moliciune și o senzație de renoire cu fiecare aplicare. Aura Skin Face Sunscreen Espresso SPF 50 oferă protecție solară ridicată în timp ce hidratează și întinerește pielea. Are o formulă ușoară și non-grasă, se absorbe rapid fără a lăsa reziduri albe, protejând pielea de fotoîmbătrânire și de razele UV nocive. Testată dermatologic, formula acestei creme lasă mâinile moi și ușor parfumate cu note de moca, în timp ce textura sa ușoară se absorbe cu ușurință fără a lăsa reziduri grase. Îmbogățită cu